Hei, salut, eu sunt Luca și azi ne vom juca iarăși Roblox nu ne vom juca Hello Neighbor, că și o să ne jucăm Hello Neighbor pe Roblox. Așa, pun un pic pe pauză să fac ceva. Bun, am revenit. Ne vom juca Grand Blocks Auto. Da. Stați un pic. Bun, am revenit, am pus de 2 ori pauză. Ok. Ce cu Illuminati? Vin după mine, fugiți! Vine Illuminati, tân. Nimă postă tot. Ce John Cena. Să-mi pui mei de John Cena. John Cena e acolo. John Cena. Tân, John Cena. Să-mi pui mei de... Haide să ne luăm vilă. Bă, dar prinde Illuminati. Illuminati. Tân. În caz că m-ați auzit, am zis Illuminati. Nu, John Cena aici pe pereți. Ce moca are John Cena. Doamne! Și John Cena ăla. Doamne, și mă duc să-mi iau o vilă. De lângă mare, să stau la soare, să mă bronzez. Să mă bronzez. Fără Illuminati sau John Cena. Să mă bronzez. Să mă bronzez. Fără John Cena. Mi-a vibrat telefonul, dacă vă întrebați. Ce? Nu-mi pasă. Bun. Și dăm un loc la... Bun, deci John Cena se uită la noi. Magic. Bun. Ce este aici? Great Tacos. Great Tacos. Doamne, ce cu... E aia. Vreau să știu ce e aia. Cred că au intrat hacker pe server. Doamne, sunt astea. Ce sunt astea? Cred că e un Lamborghini spart. Vimă că se mișcă. Bun, pe pauză că băse cineva. Bun, am revenit și puteți vedea că se mișcă bucățile. Cred dintr-un Lamborghini. Și peste tot Illuminati se explică. Doamne, mă, Illuminati ce ăla? Ce tot să faci cu el? Doamne. Bun. Questul ăla îi hacker. De pe primul loc. Avem hacker. S-o cumpărat de aici cu Robux. Uite, asta. Poți să iei nu știu câți money. Money. Putem vedea particule de Illuminati doar în acest minunat joc. Roblox. Tun. Bang. Maimuța stă pe tank. Tancul stă pe autobuz. Cine e mai sus? Să ne luăm și băieții din casă. Și am uitat să vă prezint vila. Înseamnă aici e o baie. Nu e ăsta spike. Aici o cameră. Camera am zis. Și aici o cameră. Și pe mijloc balcon. Și putem sta aici. Și să stăm. Și să ne uităm la John Cena. Cum se uită la noi cu cele 5 brațe. Nu mă,
cere cine te ajute. Da, mă plictisit de John Cena. John Cena. Și. Magie. Avem un garaj. Și m-am blocat în el. Excelent. Deschideți-mi pui mei de garaj. Deschideți-mi pui mei de garaj. Bun. No, ce prost-i. No, intră. L-am scamat. L-am scamat pe ăla. Stai un pic să văd ce face. Deci avem 100 de cap. Ciao! Ce faci? Ți-ai stricat Lamborghini-ul? Open. Uite, open. Nu mai open. Care e open? Zâmbește la cameră. Ei, zâmbește la cameră. Zâmbește la cameră. Bun. Deci dacă intru cu tine. Ok. Bă, am dat open. Open. Pui mei și open-ul. Îmi pui mei și open. Stai mă că... Bun. Open. Asta mă ajută pe mine să intru. Close. Îmi pui mei de... No. Unde mai intri? Zâmbitorule. Doamne. Bucățele, particule Illuminati și acolo chestii care se învârt de la Illuminati. Ce joc fain. Și înainte nu era așa. Cred că o spart un hacker. No. Și cam atât cu acest episod. Nu stați. Să facem 200 de cap. Ok. Eu cred că m-am jurat de atâta hashtag-uri. Hashtag măta cu Lamborghini-ul tău verde. Imediat facem 200 de cap. Adică de mii. Cei care nu știu engleză și cei care nu știu ce înseamnă capa. Nimă. O, trecut în mine. Numai de particule. Particule zburătoare, Illuminati, tân. Illuminati, tân. Uite, fac niște scheme. Wow! Cea mai tare schemă, backflip! Întors cu capul în față. Cu capul iarbă. No. Și. Uite banii. Da, mai am încă 2K. Haide. Bani proști. Am făcut și 2K. Asta să fac și... Dau sell house. Bun. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Luca. Pa.